Salutare dragi prieteni și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube Turtonaciu FM. Astăzi vom avea parte de două episoade. Le voi pune simultan pe canalul de YouTube. Acesta este un episod de recuperare, să zic așa. Este episodul de vineri. Știți că vineri nu a ieșit episod la acel, așa cum ar fi trebuit. Să spunem că a trebuit să plec la mine acasă. N-am mai avut când, a fost o plecare neprevăzută oarecum și în weekendul ăsta nu am fost în posibilitatea de a înregistra, însă acum am întors și sunt în work from home, la modul ăla, în sensul că o să am timp să mențin seria episoadelor așa cum trebuie, dar haideți să nu vă plictisez destul, jucăm asta, după care, așa cum vă spuneam, vom avea parte și de episodul, va apărea de fapt pe canal și episodul normal din seria FCSB. Bun, astăzi jucăm cu Juventus în campionat. O să vă arăt imediat și cu cine am picat în Champions League. Au fost tragerile, mi se pare că episodul trecut nu au fost tragerile. Am picat cu... Avem o grupă accesibilă. Părerea mea este că trebuie și fără niciun fel de discuție obligat, forțat, trebuie să ne calificăm mai departe. O să vă arăt imediat și o să vă dați seama de ce spun aceste lucruri. Nu Denis Mann, ar fi vrut el, dar jucăm pe Immobile. Da, grupa noastră de Champions League va fi cu Salzburg, Partizan și Lyon. Noi am fost cap de serie, este adevărat, ca și câștigătorii al campionatului, al scudetului de anul trecut. Este o grupă care, zic eu, părerea mea e că trebuie să o câștigăm, dar legat de treaba cu calificarea, mi se pare un lucru rușinos dacă nu reușim să ajungem în faza succesivă a turneului. Bun, haideți să vedem ce facem cu Juventus. Am avut un start promițător, n-am jucat niciun meci față de episodul trecut în plus. Suntem la al treilea meci din Serie A, avem 6 puncte, Juventus tot 6 puncte, am câștigat ambele partide, atât noi și cât și ei. Și să vedem, iată, Cavani, Emrecean, Bentancourt, cam echipa tot de data trecută, de anul trecut. O echipă care am pierdut cu ea în meciul tur, dacă nu mă înșel, și am reușit să ne luăm revanșa și să câștigăm în meciul retur. Weak foot, pressing. Aici lăsăm pe hard tackling. Emre Can, Rabio și Betancur. Ar trebui să fie favorabil nouă tactica pe care o exercită Juventus astăzi. Spun asta pentru că aparent o să fie destul de mult spațiu pe benzi, acolo unde noi acționăm o mare parte. Hai să-i dăm așa. Avem lotul complet, în afară de Douglas Costa, care este accidentat, în rest avem toți jucătorii. Moralul este bun, deci ar trebui să vedem un meci frumos. Sperăm să nu ne facă vreo surpriză aceea mașină de gol de jucător, ce-o fi el, de acest Cristiano Ronaldo, care are, cred că, 35-7 de ani, ceva de genul. Ați vedem faza asta întâi. Are Juventus o primă fază, aparent. Din el la Rabiot, lung pentru Ronaldo, respingem prost, Cavani, are spațiu, recuperăm și plecăm pe contraatac, nu reușim. Măcar am scos-o de acolo, însă faza încă nu s-a terminat. Nu înțeleg de ce am FPS-ul așa de mic, poate își revine totuși. Din nou la Digne. Rabiot. Oh, frumos aici, Digne, Ronaldo și 1-0. Iată exact ce spuneam de Ronaldo ăsta. Mi se pare că, știu că e prematur, însă o să scot treaba asta și o să fac treaba asta. Pentru că am văzut că urcă destul de mult. O să scot asta de pe Emre Can și de pe Rabiot. O să las doar la Betancur. De fapt nu, și Rabiot, pentru că am văzut că joacă destul de mult cu el.
Cred că punem un pic de harte când și pe Emrecean. Da, 1-0 Ronaldo. Un Ronaldo care continuă să dea randament la Juventus la 36 de ani. Iată, cam ăsta e el. Noi nu prea jucăm nimic. 0 șuturi, 0 tot. Jucăm groaznic. Și nu înțeleg de ce. Din nou Juventus acum. Din nou pe Rabiot. Iată unde a ajuns Digne și Ronaldo. Din nou două pasă superbă. De data asta însă Cavani nu înscrie. Digne la mă enervează. Corner slab al lui Dybala. Dar mă preocupă și mai mult faptul că nu avem nicio idee de joc. O, ce greșește Stracu și acolo, Doamne. Puh, bară. Ce greșeală lui Stracu și acolo. Eu parcă zici că nu sunt concentrat, deși motivated sunt. Dar parcă nu sunt în meci, așa am impresia. Și da, 1-0 la pauză, groaznic. N-am văzut nimic. N-am ce să zic, n-am cuvinte. O să schimbăm, trecem pe tactica, cum îmi place mie să-i spun, tactica FCSB, că așa jucăm la FCSB. Suport. Rămâne ăștia așa. Îl vom băga pe Hota. Și îl vom juca advance forward pe atac. Și poate avem și noi un șut, măcar o fază, să vedem și noi ceva. Martin, acum întoarce la Rakitic, vedem dacă dezvoltăm jocul, dezvoltăm pe partea asta la Traore. Traore intră în care o face bine, dar șut moale, destul de moale. Dar e bine, măcar am văzut o fază, o acțiune, e tot un progres. Iată, aparent revenim tot noi la joc. Luis Alberto, din nou la Traore, centrează de data asta și 1-1. Aaron Martin, foarte bine. Martin care desfânt, din păcate ar că am trebuit să-l schimb, pentru că fitness-ul îl trage în jos, îl vom înlocui cu Rakocevici. La fel și Traore, care oricum nu prea juca mai nimic. Îl vom băga pe Denis Mann. Și uite așa am terminat noi toate schimbările. E un pic riscant, dar sper să n-am probleme pe sfârșit de meci sau ceva. Adevărul e că fiind început de sezon 1-1-1 la Juventus acasă nu m-ar deranja. Juventus care este contracandidată noastră ca în fiecare an la acel titlu. De fapt e mult Correa, slăbuț. De fapt, Juventus e cotată mult mai bine la câștigarea titlului decât noi. Mi se pare că Juventus e chiar prima echipă cotată. Urmează apoi Inter și de-abia pe locul 3 suntem noi, sau chiar 4, s-ar putea chiar Napoli să fie în fața noastră. Deci un egal la ei acasă nu m-ar deranja, ținând cont oricum de ce am văzut în prima repriză. O, ce tackling, Pjanic și contraatac Juventus acum, 3 contra 2, Rabiot se duce, are spațiu. Rabiot, nu știu ce s-a întâmplat, cred că a scos Stracu, deja foarte fain. Da, spuneam că fiind început de sezon nu m-ar deranja acest punct, pe care sper să-l obținem, sau de ce nu și mai mult. Pjanic, din nou corner. O la urmă totuși jucăm acasă la Juventus. E favorită certă fiecare. Scăpăm din nou aici. E favorită certă și sincer, după ceea ce am văzut în prima repriză, din partea noastră, n-aș putea cere mai mult, aș fi ipocrit. Important să nu dăm acum cu piciorul în bară și să gafăm acum pe ultima 100 de metri. Avem chiar și o șansă. Denis Mann! Denis Mann! Iată cine scrie golul de 2 la 1.
Incredibil, dacă luăm 3 puncte cu Juventus datorită lui Dennis Mann, înseamnă că sunt efectiv un geniu al tacticii, al FM-ului. Nu-mi vine să cred că Dennis Mann a înscris în meciul cu Juventus și un gol mai mult decât important. Deep lying, cred că îl joc așa totuși, că e un pic mai retras, chiar dacă e pe atac. Iată ce gol înscrie Dennis Mann, nu foarte frumos, ce e drept am văzut că a avut un pic probleme acolo la respinge acea minge, Szczęsny. Însă nu contează, avem 2-1 și ne îndreptăm către 3 puncte, sper să nu o gafăm chiar acum, dar indiferent ce ar fi, gol a fost frumos, merită pe un gol bun, important pentru un jucător ca Dennis Mann. Iată, mai avem chiar și o șansă, poate chiar și Hota să marcheze, Hota trage slăbuț. Da, nu mă așteptam, foarte surprinzător și o surpriză plăcută. Dennis Mann, căruia cred că o să-i și dau o șansă titular în meciul următor după golul ăsta. De ce nu? Traore nu prea e în apele lui, iar Douglas Costa, care ar trebui să fie titularul pe post, este absent. Bun, ăsta a fost episodul de astăzi, de fapt episodul restant de vineri, care l-am pus la dispoziția voastră astăzi. Nu uitați de like, share și subscribe. Uitați-vă și la episodul regulat din FCSB, așa cum trebuia să iasă în seara asta. Un lucru important, stați în casă, nu uitați joacă cu ceea ce se întâmplă în momentul de față la noi în țară. Eu am fost Radu, seara cât mai bună, toate cele bune, ceau!